La Doicești se consideră construcția unei centrale nucleare modulare, bazată pe tehnologia companiei americane NuScale. Premierul Ilie Bolojan a estimat public costul proiectului la 6-7 miliarde de dolari. Am adunat pentru voi o serie de date economice și le-am comparat cu alte investiții posibile. Urmăriți videoul până la capăt și spuneți-vă părerea în comentarii. Într-un video anterior am vorbit despre reactoarele nucleare modulare și despre proiectul NuScale, care ar urma să instaleze 6 module la Doicești. Am explicat atunci cum funcționează și de ce ar trebui să fie sigure, cel puțin în principiu. Fiecare modul este mai mic decât un reactor nuclear clasic, conține mai puțin combustibil și folosește sisteme pasive de răcire. În acest video discutăm însă exclusiv partea economică. Proiectul prevede o centrală formată din 6 module de câte 77 de MW, cu o putere electrică brută totală de 462 de MW. Există deja contracte pentru studii, proiectare, licență tehnologică și alte activități de pregătire, dar nu există încă un contract complet de construcție, un cost final garantat și o structură definitivă de finanțare. În februarie 2026 a fost aprobată o decizie de investiție, dar cu multe condiții obligatorii. În iunie 2026, Nuclear Electrica a publicat o notă prin care anunță publică compania ce ar trebui să construiască centrala, NuScale, nu a acceptat încă angajamentul financiar. Se pare că NuScale nu a format un angajament ferm pentru una dintre opțiunile propuse de împărțire a riscului privind modulele 2 și 6. La momentul respectiv, Nuclear Electrica se arăta deschisă pentru alți producători de tehnologie. S-a vehiculat numele companiei GE Vernova. Proiectul centralei nucleare modulare de la Doicești este derulat prin RoPower Nuclear, deținut în proporție de 50% de Nuclear Electrica și 50% de compania privată Nova Power and Gas. Nuclear Electrica este controlată de statul român, care deține peste 80% din acțiuni. Prin urmare, jumătate din RoPower aparține companiei private Nova, iar cealaltă jumătate aparține în principiu statului român. Nova Power and Gas este o companie privată energetică importantă. Are activități în furnizare, producție, infrastructură electrică și stocare în baterii. Pe de altă parte, nu a operat niciodată o centrală nucleară. Nova Power and Gas a cumpărat în 2021 terenul și activele fostei termocentrale Doicești, se spune, pentru o sumă de aproximativ 6 milioane de euro. În iunie 2025 a vândut aplansamentul către RoPower Nuclear, compania în care deține 50%, pentru aproximativ 24 de milioane de euro. Nova susține că prețul a fost mai mare pentru că a făcut între timp lucrări de demolare, ecologizare și amenajare și că pachetul vândut a inclus și infrastructură electrică, clădiri, drumuri și alte facilități. Criticile privind participarea Nova cu 50% pornesc de la diferența dintre dimensiunea companiei și valoarea totală a proiectului. În 2025, Nova a avut o cifră de afaceri de aproximativ 500 de milioane de euro și capitalul proprii de aproximativ 200 de milioane. Este un actor important, dar nu poate finanța din resurse proprii jumătate dintr-un proiect de câteva miliarde de euro. Finanțarea ar necesita credite, capital suplimentar, investitori și, eventual, diferite forme de garantare. Întrebarea relevantă este cât capital, know-how și plus valoare va aduce efectiv Nova și ce parte din risc va suporta. Să ne facem o idee, până la sfârșitul lui 2025, Nuclear Electric acordase RoPower împrumuturi de aproximativ 200 de milioane de euro. Banii au fost folosiți pentru studii, servicii de inginerie, licența NuScale, funcționarea RoPower, achiziția plansamentului și alte costuri. Acești bani nu au venit direct din bugetul statului, ci din resursele Nuclear Electrica. Dar, fiind vorba despre o companie controlată de stat, sunt în esență banii ai statului român. Cele 200 de milioane de euro reprezintă în principal un împrumut. Dacă proiectul merge mai departe, RoPower trebuie să ramburseze banii. Dacă proiectul este abandonat, atunci pierderea este a statului român. De aici apare întrebarea criticilor. De ce participațiile în companie sunt împărțite 50% și 50% între stat și o companie privată, dacă finanțarea de ordinul sutelor de milioane de euro a venit până acum în principal de la stat? Subiectul a devenit foarte vizibil după declarația lui Ilie Bolojan din 15 mai. Unul din proiectele de care s-a vorbit în acești ani a fost SMR-ul de la Doicești, acel reactor. Știți cât a consumat Nuclear Electric acolo?
peste 240 de milioane de dolari. Și vom rămâne cu un teren și vom rămâne cu niște hârtii. Întrebarea este, merită asta? În loc să facem niște investiții, de exemplu, cu cap, să ne negociem cât se poate de clar contractele și să investim, de exemplu, în nuclear cu adevărat, în așa fel încât să avem dezvoltare în anii următori. Nu știu dacă Bolojan are dreptate să spună că vom rămâne doar cu un teren și cu niște hârtii, dar întrebarea criticilor rămâne relevantă. Când cele 6 miliarde de euro vor fi împrumutate pentru construcție, cine garantează împrumutul? Întrebarea este așadar, ce aduce fiecare participant și cum se va împărți riscul într-un proiect de asemenea învergură. Să mergem mai departe. Să zicem că se investesc peste 6 miliarde de euro pentru 462 de megawatts. Este aceasta o alegere bună pentru o investiție publică? Să comparăm acum însă proiectul de la Doicești cu reactoarele 3 și 4 de la Cernavodă. Cele două unități ar avea împreună aproximativ 1400 de megawatts, iar costul era estimat în 2021 la circa 6-7 miliarde de euro. Cu inflația, costul crește. Ministrul Bogdan Ivan estima anul trecut o sumă de 11 miliarde de euro, iar Ilie Bolojan anul acesta anunța o cifră de circa 7 miliarde de euro. La Cernavodă, gradul total de finalizare este estimat la aproximativ 15% pentru fiecare dintre unitățile 3 și 4. Lucrările civile sunt însă mai avansate, circa 50% la unitatea 3 și 30% la unitatea 4. Comparația de putere este însă clară. 462 de megawatts la Doicești față de aproximativ 1400 megawatts la Cernavodă. Costurile le voi considera apropiate. E șansă ca ambele să fie cu vreo treime mai mare. La aceste costuri, Cernavodă 3 și 4 ar avea o putere de aproximativ 3 ori mai mare și astfel ar produce de aproximativ 3 ori mai multă energie în fiecare an. O altă diferență. Doicești va folosi uraniu slab îmbogățit. România nu are facilități de îmbogățire a uraniului și, la puterea mică produsă de la Doicești, nu știu dacă are sens economic să se construiască astfel de facilități, deși specialiști am avea. Așa, după cum citesc, combustibilul va fi probabil importat din străinătate, pentru că nu este vorba de o cantitate foarte mare. Din acest motiv, Doicești ar necesita mai puțini angajați permanenți, aproximativ 200 de persoane. La Cernavodă, exploatarea celor două unități actuale implică aproximativ 2000 de angajați doar la centrală. Dacă adăugăm fabrica de combustibil, procesarea uraniului și mentenanța, lanțul industrial depășește 3000 de angajați. Cernavodă creează astfel mai multe locuri de muncă și mai multă valoare industrială internă. Important ar fi să cunoaștem și cifrele legate de amortizarea investiției. NewScale se raportează la o durată tehnică de viață a investiției de 60 de ani. În cazul centralei de la Cernavodă, durata de funcționare poate fi și ea extinsă la 60 de ani, dar numai după o retehnologizare intermediară, ce costă în jur de 3-4 miliarde de euro pe unitate. În practică, mai contează dobânda la care trebuie împrumutate cele 6 miliarde de euro, precum și prețul la care este vândută energia. Dar tot ceea ce putem spune este că unitățile 3 și 4 de la Cernavodă vor produce anual de aproximativ 3 ori mai multă energie, astfel încât este de așteptat ca perioada de amortizare să fie mai scurtă. Cum s-ar compara Doicești cu o investiție similară în regenerabile? La costuri favorabile, 6 miliarde de euro ar putea finanța aproximativ 10 gigawatts fotovoltaici sau 5 gigawatts eolieni, fără a include toate investițiile necesare în rețea. Dar puterea instalată nu este același lucru cu energia produsă. Panourile nu produc noaptea, iar turbinele depind de vânt. Să luăm un portofoliu mixt. 2 miliarde de euro în solar, 2 miliarde de euro în eolian și 2 miliarde în baterii, racordări și întărirea rețelei. Orientativ, cu acești bani s-ar produce 4000 de gigawatts oră de energie pe an cu ajutorul panourilor solare și tot aproximativ 4000 gigawatts oră pe an cu ajutorul turbinelor eoliene. Împreună o energie de aproximativ 8000 gigawatts oră anual. Centrala de la Doicești ar produce aproximativ 4000 de gigawatts oră pe an. Portofoliul regenerabil ar produce deci aproximativ de 2 ori mai multă energie anuală, la aceeași sumă investită, deși nu în mod constant, zi de zi. De aceea am luat în calcul și 2 miliarde de euro pentru baterii, care ar avea o capacitate de stocare de 10 gigawatts oră de energie. Cei 8000 de gigawatts oră pe an produși de regenerabile
înseamnă o medie de aproximativ 20 de gigawatt-oră pe zi. Bateriile de 10 gigawatt-oră ar stoca atunci aproximativ jumătate din producția medie zilnică. Bateriile ar ajuta la mutarea energiei de la prânz spre seară și la echilibrarea rețelei, deși nu ar putea acoperi singure mai multe zile fără suficient soare sau fără suficient vânt. Ar fi necesare și hidrocentrale, interconexiuni, capacități de rezervă și investiții suplimentare în rețea. Ar părea că regenerabilele ar avea un avantaj față de 2C și un risc financiar mai mic, pentru că folosesc tehnologii verificate și ar livra o cantitate dublă de energie. Un avantaj suplimentar este faptul că energia ar putea fi distribuită în zone diferite, iar bateriile ar putea funcționa și ca sistem local de compensare pentru cei care au deja panouri fotovoltaice. Adevărul poate fi însă la mijloc. Solarul și eolianul au încă o serie de probleme în rețea, probleme care nu se văd în prețul final: compensarea puterii reactive, variabilitatea sursei. O rețea cu surse mari și predictibile este în general mai ușor de modelat și de gestionat decât una cu multe surse mici și impredictibile. Pe lângă calculul de eficiență economică, mai există și unul suplimentar legat de risc. De ce? Deoarece în toată lumea există doar câteva astfel de sisteme, în China și Rusia, și există reactoare modulare mici în exploatare. La Doicești, centrala ar urma să fie construită de compania americană NuScale, doar că NuScale nu a construit încă nicio centrală comercială nicăieri, iar România ar fi primul loc în care s-ar face asta. În engleză, acest risc se numește first of a kind. Este un risc care nu trebuie subestimat, pentru că astfel de proiecte noi dublează adesea costurile estimate inițial, iar multe dintre ele ajung în faliment. NuScale a încercat deja să dezvolte un proiect asemănător în Idaho, în Statele Unite, numit Carbon Free Power Project. Nu s-a ajuns la construcție. În noiembrie 2023, proiectul a fost oprit. Cauza principală a fost creșterea accentuată a costurilor. Investiția urma să depășească 9 miliarde de dolari, iar prețul energiei devenise nesustenabil chiar și după includerea subvențiilor federale. Riscurile sunt recunoscute chiar de Nuclear Electrica. Decizia de investiție este însoțită de condiții obligatorii privind împărțirea riscurilor și protejarea companiei românești. Una dintre variante presupune dezvoltarea etapizată. Primul modul ar trebui să demonstreze că funcționează conform cerințelor, înainte ca celelalte 5 să fie acceptate fără condiții. Criticii spun că statul român nu ar trebui să-și asume necondiționat riscul unei investiții atât de mari, mai ales într-o perioadă cu un deficit bugetar ridicat. Ea arată că reactoarele 3 și 4 de la Cernavodă ar avea o putere de aproximativ 3 ori mai mare, iar un portofoliu regenerabil ar produce anual aproximativ de 2 ori mai multă energie. Susținătorii răspund că Doicești ar putea oferi producție aproape permanentă, diversificare și acces timpuriu la o tehnologie nouă. România ar avea șansa de a deveni primul stat european care implementează reactoare modulare mici și un lider în domeniu. Nu putem afirma că proiectul va ajunge sigur la 90 miliarde de euro pentru că este un proiect de tip first of a kind. Dar, fiind primul proiect comercial de acest tip, trebuie analizat și un scenariu în care costul crește semnificativ. Cine plătește diferența? Ce se întâmplă dacă primul modul din cele 6 nu funcționează conform așteptărilor? Nu pare să existe un tratat public care să oblige România să construiască centrala indiferent de cost sau fezabilitate. Există acorduri de cooperare, sprijin politic și contracte comerciale care pot implica obligații sau costuri de reziliere. Proiectul a fost însă desemnat important pentru parteneriatul strategic româno-american și este constant prezentat în cheie geopolitică geostrategică. Deci, o eventuală renunțare trebuie făcută cu tact. Concluzia: proiectul de la Doicești este unul cu risc ridicat. Tehnologia este interesantă, dar nu a fost încă demonstrată comercial de către compania NuScale. Compania privată Nova Power and Gas deține 50% din RoPower, însă finanțarea principală de până acum a venit de la Nuclear Electrica, companie în principiu de stat. Nu știm încă ce contribuție va avea fiecare acționar, cine va garanta creditele, cine va suporta depășirile de buget și care va fi prețul final al energiei, dar nu ne dorim ca statul român să-și asume singur riscurile acestui proiect de tip first of a kind. Întrebarea este deci dacă această tehnologie, în această configurație și cu această structură de risc, reprezintă o investiție bună a banului public. Reflectând la sfârșit asupra textului, îmi dau seama că această discuție nu ar fi avut loc dacă investiția nu ar fi implicat statul, într-un fel sau altul. Trăim însă vremuri în care poate așa ceva este de neevitat.
Tocmai de aceea statului îi revine obligația de a explica transparent riscurile, costurile și alternativele, indiferent de decizia care se ia. După ce am scris textul de mai sus, presa a relatat că primul ministru a dispus verificarea proiectului de către corpul de control. Raportul a criticat organizarea proiectului, arătând că Nuclear Electrica și-a asumat riscuri financiare disproporționate. De asemenea, a considerat nejustificată economic participația de 50% a companiei private Nova și a constatat un dezechilibru între drepturile celor doi parteneri. În răspunsul său, Nova susține că prezența sa în RoPower a fost gândită ca una temporară, până la intrarea unor investitori mai puternici și afirmă că, dacă proiectul este abandonat definitiv, este dispusă să inverseze tranzacția terenului și să restituie banii încasați. În paralel, Ministerul Energiei, ca acționar majoritar, a respins propunerea conducerii Nuclear Electrica de a compara tehnologia NuScale cu alte tehnologii de reactoare nucleare modulare și alte amplasamente. Strategia inițială continuă, dar condițiile deciziei finale de investiție nu sunt îndeplinite. Acordul cadru cu NuScale nu este semnat, iar proiectul nu a intrat în etapa de preproiectare și construcție. Blocajele nu sunt exclusiv românești și alte proiecte reactoare nucleare modulare europene întâmpină probleme de cost, finanțare, autorizare și maturitate tehnologică. Și acesta a fost videoul de astăzi. Dacă și tu consideri că este util ceea ce fac, mă poți susține pe Patreon. Acolo îți pot răspunde direct la întrebările tale personale de știință printr-un video personal pe care ți-l trimit pe WhatsApp. Dacă nu te-ai abonat până acum la canal, o poți face chiar acum apăsând pe acest buton. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, tu ești cool, numai de bine, la revedere!